Între nădejde tristă și îndoială, te-am căutat prin bolta siderală. Te-am căutat pe unde și neunde îți bănuiam făptura că se ascunde. Te căutam în tainica ta lipsă, prin testamente și apocalipsă. Să fi rămas un loc nemai umblat pe unde nu te-am căutat. Când socoteam că te-am găsit, se și înălța în dreptul tău un zid. Simțindu-te zvâcnind în rădăcini, te mai simțeam în spice și în tulpini. Te-am și cântat pe corzi, și noi, și sparte, și peste vieți și peste moarte. Tu rămâneai mereu departe. Auzul tău nu vrea să audă cântec de nai, de copsă și alăută? Într-o înserare, în sfârșit, mi se păruse că te-aș fi zărit în mantia de aur a unui asfințit. Prinzându-ți-o târâtă prin țărână, mi-a și rămas un ciucure în mână. Și l-am vărât în sân, ca un pribeag, un bun de furtișag. Dă-mi voie, negăsită arătare, să-ți pui acum o veche întrebare. Că ai făcut atâtea frumuseți blajine, fără îndoială, mulțumesc-ți bine. Clădiri de piscuri, cuiburi de izvoare, timpuri și valuri călătoare și oamenii în sărbătoare, bărbați viteji, domnițe la halfă și la furcă, mutând pe strune mâna fuiorul când se încurcă. Dar, mare aprinzătorule de stele, cum de-ai făcut și atâtea lucruri rele?